Aleluia! Văd cum problemele spre mine vin, Duhul în mine, Doamne, să sting, dar nu mă tem, eu nu mă tem. Văd cum problemele spre mine vin, Duhul în mine, Doamne, să sting, dar nu mă tem, eu nu mă tem. Îmi ridic mâinile către cer, eu mă încred deplin în numele Tău. Îmi ridic mâinile când vin încercările, Doamne, către cer, eu mă încred deplin în numele Tău. Eu și casa mea, eu și casa mea, eu și casa mea, cu Iisus vom înainta. Eu și casa mea, eu și casa mea, eu și casa mea, cu Iisus vom înainta. Causaro probleme svonaven, ma naj miro ker te peraven, me natraša, me natraša. Di causaro probleme svonaven, ma naj miro ker te peraven, me natraša, me natraša. Hai din dunia sa mensarore de penas, sau me paz de te vas carico de la penanza, caring tu te, hai patia mande la penas, hai patia mande la ande, tu te can încercares ca no problemas de la ven, vas sau me vas, caring tu te, hai tu aves de la pasal mande. Hai de penasarore, me hai miroker, me hai miroker, me hai miroker, me hai miroker, me deblesa já sangue, me hai miroker, me hai miroker, hai me hai miroker. De blesa já sangue, e cangrissarori penel me hai miroker, me hai miroker. Adiensarori romte diliabas. Aleluia. Me hai miroker, de blesa já sangue. Când avem încercare sau probleme, să îndecați de patia stud. Me hai miroker, adite diliabasarori. Hai miroker, me hai miroker. De blesa já sangue, eu și casa mea, eu și casa mea. Haideți să cântăm cu toții. Eu și casa mea, puneți încrederea în El. Eu și casa mea, cu Iisus vom înainta. Eu și casa mea,